Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod adică la o nouă serie din Minecraft. Da, scriem seria de Minecraft Survival, ok, allow cheats pentru title level, că nu vreau să mor, bonus chest și ok. Este primul meu episod de Minecraft cu această textură și primul episod de Minecraft Survival. Ok, și da, n-am mai postat de mult deoarece am avut multe probleme cu OBS-ul și cu toate screen recordurile care le-am avut instalate și da. Am reușit până la urmă să-l reinstalez și texture pack-ul e un șfex, da, nu e mare brânză. Hai să ne luăm așa. Da, merge puțin la gui deoarece am băgat multe chestii în acest Minecraft. Și da. Avem niște lemn, hai să craftăm. Ok. Sunt foarte emoționat pentru acest episod. Da, știi ce spun, vă spun eu. Și valeu, se aude foarte tare, stați o secundă. Băgăm pe la 10. Ok, mult mai bine. Și ok. Hai să ne facem prima dată să minăm. Și ce minesc pe asta de un fine și așa, n-am nevoie de el. Seria asta nu știu cât o să dureze. O să fie după like-uri. Câte like-uri am? Dacă ajunge la maxim 5-10 like-uri, adică dacă ajunge la 5 like-uri o să fiu mulțumit și o să fac noi episoade. Stați o secundă că avem niște torțe aici, uite așa. Ups. Și da, puțin larg, desigur că mi-a băgat textura aceasta. Mergem mai lăguit un pic. Să spun așa. Și da, din primul episod deja începem să minăm. Stați o secundă că mă gândesc cumva cum să meargă pe mai bine. FPS-ul 10. Așa. Foarte bine. Mai esențial. Acest prim episod o să fie foarte clasic, adică luăm piatră și iron și toate cele. Ca orice episod de început. Majoritatea episodelor o să fiu de 10 minute, poate o să reușesc să fac și eu unul de 20 sau cam așa. Și da, filmez la 8 noaptea. Wow, un crater, oh my god. Să băgăm pe easy pentru început. Și ok, da, mă aventurez, pentru că filmez. Ok. Ok. Urăsc sunetul ăsta, urăsc sunetul ăsta, gata, ne urcăm înapoi sus, fugi, tată. Da, urăsc sunetul ăsta, n-am ce zice. Acoperă, chiar dacă nu mai avem. Ok, nu mai minez acolo nici vreo 8, să nu deja, din greșeală. Da, primul episod, mai complicat, mai emoționant. Mamma mia, câta câmpia. Aveam aici niște copaci. Hai să ne punem rapid. Ups.
Pietră. Ok, păi asta e. Așa. Nu mai timp, mai ops. Și iarăși am dat pic. Așa, eu sunt obișnuit cu CS și cu toate cele. Și nu prea îs așa de bine. Ups, mamă, da. Cred că în episodul ăsta o să reușim să ne facem o mini căsuță ceva. Cam așa. Stați o secundă să scriem aici. Da! Ok, scuzați-mă ochii. Da, mi-a fost pornit ca ăsta televizorul și da, se aude corect. Ok. Și nu avem foarte mult lemn, ce da. E nasol. Pentru că avem nevoie de maxim un stack să ne facem o mini căsuță. Așa de început, mă înțelegeți. Poate să schimb și textura în noul episod, să mai vreți un nou episod. Ups. Nu știu ce am de dat pe Q. Ok. Avem aici o un fel de peșteră. Deci da, un fel, doamne, ce curios. Ok, să ne facem aici rapid o căsuță. Adică o căsuță, că v-a spus că o să... Da, dacă o să spuneți că mergem mult mai lăguit și toate cele... V-am spus, mergem mai lăguit. Ok. Facem aici o căsuță. În final, hai să facem de 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok, e perfectă. Ok. Asta o să fac. Și o căsuță normală, zic, pentru început de aia care de acum că nu pot să sara și să fie căsuță. Asta vreau. Am încă 2 bucăți pe bune. Ok. Într-un episod o să prelungim și toate cele aia și o să ne facem mai multe chestii, dar la început ne facem o căsuță. Doamne, cum arată. Știi, cabana de aia din anii, nu știu și eu pe atunci pe când nu înțelegeam că nu există case. Hai că e, na, cât de că șmecheră. Unul aici, unul aici. Bun. Ops. Ok.
furnal astăzi, că da. Sunt grăbit, că nu vreau să fie foarte lung episodul. Ok, punem furnal aici. Avem pat, da, și vorbim de foame. Nu vorbim de teme. Ok, cam așa și mai trebuie uși. Las că rezolvăm. Așa. Și bam! Ok! Aceasta este casa de astăzi. Cam atât a fost episodul pentru astăzi. Nu uitați să lăsați like, subscribe. Eu am fost Adrian și vă urez zi plăcută. Pa, pa!